Se fustă în gura cu... Ia uite, mă! Pui mâna la fundul cu vărgeală. Pune vărgeală! Joacă omule și cântă. Și acum ea. Băi, pune mâna! Spune că filmez! Să-mi pula în pizda ta! Haide, măi, farie! Pula ta în cara mea, măi! Direct pe YouTube, bă, bag! Băi, te-a trăt! Bagă! Ia! Uite așa și uite așa! Să mă fut în gura ta! Să fie în bafta ta! Să-mi pula în pizda ta! Omule! Băi, dar cine e potrivit la dans? Băi, verde și un dudău să-mi bag pula în curul tău! Ui, auzi-o, ia-ul două, să te fută în gură în două! Ce pe uși la să-mi bag pula în pizda mea! Una, ia-ul două, să te fută în 42! Băi, verde și verde să mă fută în gura mea! Pune, vrăgeală! Viața e scurtă! Băi, dar știi, Joacă omule și cântă! Direct pe YouTube, vă bag, măi! Ia pe vrăgeală! Ia pe vrăgeală la dans! Uită că viața e scurtă! Păi ia pe ea! Omule și cu ea nu dansez, mă fut în stradă! Ia nu! Trăiască numele! Să te fută între picioare! Auzi! Mai verde șola alea să mă liști un pizd așa! Ia-ul două, să mă vincă de Nicula ouă! Băi, verdișola alea, să duci tu pula mea! Băi, verde sininoc să mă liști tu la mijloc! Foaie verde șola alea, să-i duci pula lui Rico! Băi, verdi, tu dau să mă pula în cură! Mă, cum să fii mașina asta? Joacă omule și bea, măi! Hai, Vioara! Auzi! Să te fută în cură așa! Ăla-i Florin Gropaci! Ia uite acum! Și bea, măi! Băi, da pe YouTube! Să mă pula în gura ta! Hop! Să-i joacă omule și bea, măi! Să mă pula în pizda ta! Ia-uzi, mă! Lasă-mă, până! Asta e mișto să mă arăt actul de nu mai pui odată! Ia la dans! Băi, ce frumos! Hai, amândoi! Hai, așa, hai! Talent, amândoi, bă! Mă pula în măsa! Așa! Hai mă, că era să dorm! Ia uzi! Ia-uzi! Ai toată viața mie îmi place! Să te fut la curul gol, să-ți trag focul de-n dos! Oh!